Domnul nostru Iisus Hristos să primească toată lauda noastră, să primească toată recunoștința noastră și să primească cinstea și stăpânirea. Și ca să primească acest lucru, noi trebuie să lăsăm să intre la El în casă. A venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Astăzi vom vorbi despre Domnul nostru Împăratul. Am vorbit despre Domnul nostru om, care a murit, a fost înviat, despre Domnul nostru proslăvit, despre Domnul nostru făcut mare preot în veac. Am vorbit despre slujba lui de împăcare, de răscumpărare, despre faptul că să poată să ne răscumpere, că a trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, a trebuit să devină ruda noastră cea mai apropiată. Cea mai apropiată. Astăzi vom vorbi despre Domnul nostru Împăratul. Și astăzi vă voi vorbi despre un subiect care mie mi-a frânt inima când l-am cunoscut și când l-am înțeles. Și Domnul nostru Împăratul nu este decât Domnul nostru Iisus Hristos, care, ascultați ce spune Biblia despre El. Vreau să mergem în Cântarea Cântărilor. În Cântarea Cântărilor. În capitolul 8, și să citim un verset. O secundă ca să-l... Da, capitolul 8 cu versetul 7. Ultima parte. De ar da omul toate averile din casa lui pentru dragoste, tot n-ar avea decât dispreț. De ar da omul toate averile din casa lui pentru dragoste, de ce ar avea parte? De dispreț. Și astăzi vreau să vă prezint acest om. Acest om l-a arătat cu degetul Pilat. Acest om a dat toate averile din casa lui pentru dragoste. Și Pilat a întins degetul și a zis, iată omul. Acest subiect totdeauna pentru mine a fost un subiect care mi-a frânt inima. Și mă rog ca să pot să-l termin cu voi. Pentru că acest subiect îl vom discuta astăzi dintr-o perspectivă biblică, care, vă spun adevărul, și dacă ai fi de piatră, nu poți să rămâi insensibil. Deci și dacă ai fi de piatră, nu poți să rămâi insensibil. Pentru că avem un tablou în Biblie care ni-l arată pe acest om. Și vreau ca asupra acestui tablou să ne plecăm astăzi privirile. Acest om este David, asupra căruia vreau să ne plecăm privirile. Pentru că David și casa lui David sunt singurele care vorbesc în cel mai elocvent mod despre Domnul Hristos. Sunt singurile. Și, dragul meu, nu vom citi, pentru că e mult de citit. Voi cita și voi știți. În cea de-a doua carte a prorocului Samuel avem scris
despre David și despre viața lui de la adolescență și până la moarte. Și vreau ca înainte să intrăm în tabloul acesta, vreau doar să ne amintim că David a fost pus de Dumnezeu și a fost chemat de Dumnezeu ca să fie împăratul lui Israel. La fel cum Domnul Hristos a fost pus și s-a spus, șezi la dreapta mea până voi pune toți vrăjmașii tăi așternut al picioarelor tale. Al doilea lucru este că David a ajuns împărat. A biruit pe toți dușmanii lui Israel. David a ajuns împărat, a biruit pe toți dușmanii lui Israel. Citiți în 2 Samuel și vedeți. Și când citim despre Domnul Hristos, merg din nou repete în Coloseni, citim același lucru, aceeași paralelă. Ia fiți atenți ce spune în Coloseni. Pe voi care erați morți în greșelile voastre și în firea voastră pământească netăiată împrejur, Dumnezeu v-a adus la viață împreună cu El, după ce ne-a iertat toate greșelile. A șters zapisul cu poruncile Lui, care sta împotriva noastră și ne era potrivnice și le-a nimicit pironindu-le pe cruce. A dezbrăcat domniile și stăpânirile și le-a făcut de ocară înaintea lumii după ce a ieșit biruitor asupra lor prin cruce. Deci, dragii mei, toți potrivnicii noștri au fost biruiți de Domnul Hristos prin cruce. Dacă mergem în 2 Samuel, vom vedea că toate neamurile, toți vrăjmașii lui Israel, de jur împrejur, au fost învinși de David. Au fost învinși de David. Și în casa lui David, apare Absalon. Da, și Absalon se răscoală împotriva lui David. Și aici este o altă paralelă. Pentru că Absalom era fiul lui David. Și marea luptă dintre David n-a fost cu popoarele de jur împrejur, și a fost cu Absalom. Din nou, repet, la fel cum Domnul Hristos a biruit totul și a ieșit biruitor prin cruce și a dezbrăcat de putere, domniri, stăpâniri, tot. Și n-a terminat marea controversă, pentru că a început controversa cu noi care îl ținem afară, cu poporul său. Tot la fel și David, când a terminat de cucerit toți vrăjmașii poporului, a început adevărata controversă și adevărata luptă. În casa lui. Aduceți-vă aminte cum plângea David pe Absalon. Fiul meu Absalon, cum n-a murit eu în locul tău. Cum n-a murit eu în locul tău. Dragii mei, vă spun adevărul. A înțeles Ioab ceva din jalea lui David? Vorbim duhovnicește. Nimic. A înțeles poporul ceva din jalea lui David? Nimic. Ba încă Ioab spune, dacă nu ieși, dacă nu te îmbărbătești și nu ieși
Până dimineața rămâi singur, pleacă toți. Dar spune că David nu înceta să plângă și să zică: fiul meu, Absalom, fiul meu, cum n-am murit eu în locul tău? Ăsta e începutul povestii. David a trebuit să-și ia drumul pribegiei. Și știm istoria. Și David a luat drumul pribegiei. Și David a stat pribeag. Și la un moment dat, poporul și-a dat seama că nu mai avea împărat. Și aș vrea să citesc pentru înțelesul nostru duhovnicesc al cuvântului. Aș vrea pentru înțelesul duhovnicesc al cuvântului să deschidem aici în capitolul 19 din a doua Samuel și să citim întoarcerea împăratului la Ierusalim. Versetul 9. 2 Samuel 19:9. Și în toate semințiile lui Israel tot poporul se certa zicând: împăratul ne-a izbăvit din mâna vrăjmașilor noștri. El ne-a scăpat din mâna filistenilor și acum a trebuit să fugă din țară dinaintea lui Absalom, dar fugise dinaintea lor, pentru că ei toți erau cu Absalom. Au fost, de fapt. Și ce spune poporul mai departe? Și Absalom, pe care îl unsesem să domnească peste noi, a murit. Și întrebarea care o pune acum poporul, ți-o pui și tu. De ce nu puneți o vorbă pentru întoarcerea împăratului? De ce nu puneți o vorbă pentru întoarcerea împăratului? Dragul meu, scuzați-mă, dar vă mărturisesc că atunci când am înțeles duhovnicește Scriptura, sunt multe pasaje la care am plâns și acesta e unul dintre ele. Deci sunt multe și acesta este doar unul. De ce nu punem noi o vorbă pentru întoarcerea împăratului? Pentru că împăratul nostru stă la ușă. Împăratul nostru a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Și el nu ne-a părăsit. A disprețuit rușinea, a suferit moartea și încă moartea de cruce. Și a trebuit să stea departe de țara lui, departe de poporul lui, departe de împărăția lui. Și acum fiți atenți. David spune și trimite și el vorbă și spune: voi sunteți frații mei, sunteți os din oasele mele. Cui scria el? Scria celor din Iuda. Și ce le spune?
spuneți-le la ăștia din Iuda așa, pentru ce ați fi voi cei din urmă pentru întoarcerea împăratului în casa lui? Fiți atenți la această simetrie. Cei din Iuda au fost cei din urmă. Și Israel a fost cel dintâi. Astăzi este la fel. Noi ne vom trezi și noi vom fi primii care vom cere ca să se întoarcă împăratul. Și poporul lui Dumnezeu după trup. Pentru ce credeți că ar trebui să fie cei din urmă? Pentru că ei sunt os din oasele lui și carne din carnea lui. Și noi toți suntem frații lui. Și el spune, David, voi sunteți frații mei. Sunteți os din oasele mele și carne din carnea mea. Pentru ce ați fi voi cei din urmă pentru aducerea împăratului înapoi? Și astfel s-a muiat inima poporului și poporul au trimis să cheme pe împăratul lor, pe Domnul nostru împăratul. De ce vă prezint acest subiect? Pentru că noi îl ținem la ușă de 2000 de ani. Și de 2000 de ani, poporul Israel nu s-a certat niciodată pe subiectul acesta. Și citesc, poporul se certa zicând, împăratul ne-a izbăvit din mâna vrăjmașilor noștri, el ne-a scăpat din mâna filistenilor și acum a trebuit să fugă din țară. De ce nu puneți o vorbă pentru întoarcerea împăratului? Dragul meu frățior, de ce nu pui o vorbă pentru întoarcerea împăratului? Pentru că împăratul vrea să se întoarcă. Împăratul vrea să se întoarcă. Vedeți dumneavoastră, dragii mei, Hristos înviat, Hristos victorios, biruitor, ne-a izbăvit, ne-a înviat din moarte, ne-a născut din nou, s-a dus la Tatăl și ne-a făgăduit, n-am să vă las orfani, mă voi întoarce la voi. Și el când s-a dus la Tatăl a primit împărăția, stăpânirea, în vecii vecilor și a fost făcut mare preot în veac după rânduiala lui Melchisedec. El era ceea ce aveam nevoie, pentru că el și putea să mântuiască în chip desăvârșit. Și el, printr-o singură jertfă, ne-a făcut desăvârșiți odată pentru totdeauna. Și el s-a întors la noi. S-a întors la noi în Duh. Și s-a întors atât de real încât nu putem să contestăm, pentru că el însuși spune, eu stau la ușă și bat. Și el n-a intrat în templul său, în ceea ce discutam în Maleahi 3. Deodată va intra Domnul în templul său, solul legământului pe care îl așteptați. El va ședea și va curăți pe fiii lui Levi, cum se curăță aurul și argintul. Dar ca să intre în templul său și să șadă și să curețe, noi trebuie să dorim întoarcerea Domnului nostru împăratul. Pentru ce ținem noi la ușă pe Domnul nostru împăratul?
Pentru că ne-a izbăvit de sub puterea întunericului, de sub puterea păcatului, pentru că ne-a izbăvit de sub puterea morții, pentru că a murit ca prin înviere să ne învie împreună cu El. Pentru ce trebuie să stea Domnul nostru împăratul afară? Și când ne hotărâm să-L chemăm înapoi pe Domnul nostru împăratul, să-L chemăm la El acasă, pentru că El a venit la El acasă. La ai săi, de fapt, nu era decât la El acasă. La sine. A venit să răscumpere ceea ce pierduse Adam prin păcat. Și El a plătit prețul de răscumpărare. Pentru ce? Ca și cum n-ai fi răscumpărat încă, trăiești în lumea asta. Pentru ce? Ca și cum nu te-ai simțit trist fără Domnul tău împăratul acasă. Nu deschizi ușa. Pentru ce, frații mei, să fim noi cei din urmă? Vreau să citesc. Pentru ce ați fi voi cei din urmă pentru aducerea împăratului înapoi? Dragul meu, mesajul ăsta este pentru toți. Fie că ești adventist, fie că ești baptist, fie că ești penticostal, fie că ești din oastea Domnului. Nu contează de unde ești. Mesajul ăsta e pentru toți. Indiferent, vă spun adevărul, că ești una sau alta, toți în străfundul sufletului cred că ei sunt mai buni, mai vrednici. Dar ne înșelăm că toți suntem la fel. Și acum te-aș întreba, dacă ești adventist, pentru ce să fii tu? Pentru ce să fiți voi cei din urmă? Și dacă ești penticostal, te întreb la fel, pentru ce să fii tu cel din urmă? Și dacă ești orice religie ai fi, te întreb la fel, pentru ce să fii tu cel din urmă? Pentru aducerea înapoi a împăratului. E un lucru trist. În cartea Cântarea Cântărilor vreau să citim un lucru și să ne ferească bunul Dumnezeu să ajungem în situația aceea. Să ne ferească bunul Dumnezeu să ajungem în situația aceea. Și un minut să mă întorc din nou în Cartea Cântărilor. Și vreau să citesc un pasaj din capitolul 5, care este o oglindă exactă a ceea ce am vorbit până acum. Și spune așa, versetul 2, fiți atenți. Adormisem, dar inima îmi veghea. Este glasul prea iubitului meu care bate. Mireasa doarme. Pilda celor 10 fecioare arată atât de clar că toate ațipiseră. Și Iisus bate la ușe. Și aici exact asta ni se spune. Adormisem, dar inima îmi veghea. Este glasul prea iubitul meu care bate. Deschide-mi, soro scumpă, porumbițo, neprihănito, căci capul îmi este plin de rouă, cârlionții îmi sunt plini de picuri nopții. Deci, Domnul nostru împăratul stă în noapte, stă afară, stă în roua dimineții, căci capul îmi este plin de rouă,
Cârlionții îmi sunt plini de picuri nopții. Pentru ce vrei să fii tu cel din urmă care să-i deschizi? Și apoi fiți atenți situația în care am spus să ne ferească Dumnezeu să ajungem. Comoditatea aceasta în care ne complacem. Mireasa spune, mi-am scos haina, cum să mă îmbrac iarăși? Mi-am spălat picioarele, cum să le murdăresc iarăși? Dar iubitul meu a vârât mâna pe gura zăvorului și mi-a fost milă de el atunci. M-a sculat să deschid iubitului meu, în timp ce de pe mâinile mele picura smirnă și de pe degetele mele picura și de pe degetele mele picura cea mai aleasă smirnă pe zăvorul mânerului. Pe mânerul zăvorului am deschis iubitului meu, dar prea iubitul meu plecase. Dar prea iubitul meu plecase. Dragii mei, în comoditatea asta în care trăim noi și în inconștiența aceasta că Domnul nostru împăratul n-a fost făcut preot în veac după modelul lui Melchisedec ca să stea la use veșnic și să bată. Și a fost făcut preot în veac după modelul lui Melchisedec ca să pregătească locașurile noastre și să ne dea haina de nuntă. Toate sunt gata. Dar noi suntem într-o comoditate exact așa cum am citit. Mi-am dat haina jos. Pentru ce să mă îmbrac iar? M-am spălat pe picioare. Cum să mă duc când Dumnezeu spune, du-te? Noi n-am spus ca Ieremia, iată-mă, trimite-mă. Și comoditatea asta noastră într-o zi se va transforma în disperare, pentru că ne vom da seama că la ușa inimii nu mai stă nimeni să bată. Vine un timp când la ușa inimii nu mai bate nimeni. Și Sunamita spune, mi s-a făcut milă, aia nu e dragoste. Și Hristos nu va intra și nu va cerși niciodată mila. Cât de desăvârșit este cuvântul acesta. Mi s-a făcut milă și m-am dus să deschid, dar prea iubitul meu nu mai era la ușă. Plecase. Și apoi știți bine că a alergat disperată și a întrebat, nu l-ați văzut, nu știți, nu... Unde s-a dus prea iubitul meu? Nu vă mai spun că și-au bătut joc de ea. Nu vă mai spun pentru că e mult prea trist ce se întâmplă. E o tragedie să ajungem într-o zi ca Hristos să se ridice și să plece. Pentru că atunci nu mai rămâne decât o așteptare înfrigurată a morții și a judecății. Dragul meu, am parcurs împreună acest subiect care vreau și mă rog din suflet ca să te ajute și să înțelegi taina pe care Apostolul Pavel a primit-o prin descoperire dumnezeiască. Taina ținută ascunsă de Dumnezeu, spune în Coloseni, din veacurile veșnice, dar descoperit acum sfinților săi, pe care fiii oamenilor n-au cunoscut-o în felul acesta în veacurile trecute. Nu sunt un bun vorbitor, nu sunt un oratoriu, dar a apăsat pe umerii mei datoria, simțul datoriei, de a
vă prezenta ceea ce Dumnezeu mi-a descoperit. Nu știu dacă am făcut-o într-un mod desăvârșit sau nu, dar vă mărturisesc că am făcut-o atât cât am putut să o fac. Și te implor, nu stai indiferent față de o dragoste atât de mare. Ridică-te și deschide ușa. Și El va intra la tine și va cina cu tine. Și în momentul când toți nu vom mai sta și vom aștepta să fim ultimii și vom dori întoarcerea Domnului nostru Împăratul, atunci are loc nunta mielului. Atunci are loc cea mai mare sărbătoare pe care o va cunoaște Universul. Dumnezeu să te binecuvinteze cu înțelepciune și să meditezi la aceste lucruri. Și dacă ai timp, te rog frumos, ia-ți timp și ia-o de la primele predici și mergi pas cu pas. Recuperă Evanghelia pierdută. Recuperă-L pe Hristos pierdut. Și atunci pune o vorbă bună pentru întoarcerea Domnului nostru Împăratul. Amin.